Luiți peste Vasilia, a Tatălui, Fiul și Sfântului Duh, tu rождай-mă și tie dai pilor. Amin. Я Domnul să ne pălăcărți. Amen. Spia scăparea sufletelor noștri, a Domnului să ne pălăcărți. Ghineța sufletelor noștri, al Dumnezeu știunurea tuturor, a Domnului să ne pălăcărți. Știa țevi cu pistii, cu evlavii și cu frică de Dumnezeu într-adunăși, a Domnului să ne pălăcărți. Пятенита прыфтями шацакли Христов тяквони, идут хлеб штимилета, а Domnului să ne pălăcărți. Pe peste tu și-a scheratat lui, a Domnului să ne pălăcărți. Scapă-ne, miluia-ne și aveagă-ne noi, Dumnezeu, tu hărea ta. Cățaia ți pricade tuturor mare tinie și înclinarea Tatălui, Fiul și Sfântului Duh, tu rождай-mă și tie dai pilor. Prea Sfânta Chischina, prea vârsită mărtea Doamna noastră, de Dumnezeu Făcător, își dai-mă Virginea Maria, cu tot să-mi slusul aducem aminte. Prea Sfânta Făcătoare, minulită Dumnezeu, miluia-mă noi. Noi ieșim și undicoația și tot bana noastră, a Hristovă Dumnezeu sudă.